1. Să rămână aici, bună seara, fetelor! Acum găsim cu episodul 2, partea a doua din Hunger Games! Eu sunt Tată Drux și prietenul meu care filmează Gio. Da, nectar și nectarize doar primele 3 episoade să fac restul episoade simple și începem! Stai că eu nu mi-am luat kit! Eu da. Am uitat, unde ești? Iau chesturi la a doua cabană de asta. Nu te văd! Eu sunt în altă parte. Am sticlă cu Te văd! travă, ender pearl și 2 undiți. Hai la piramidă! Hai că e un arc de beton. Știu un chest cu două poțiuni de regenerare. Este aici. Sper să nu fie... Da, le-a luat. What the... Băi, fugi de aici. Ăștia sunt mulți, ăștia te bat, fac muci. Și pe mine la fel. Fac 1. Sus. Ai murit? Tu? Tu erai, scuze-mă. Așa? Pune lâna înapoi. Să fac... Vin. Hai să-i batem când vin, da? Nu așa trebuia să faci. Așa. E ca să-i putem lovi. A lovit unul cu arcul! Și pe mine! Era să cad jos, era să mor. Am murit. Cum ai murit, nu știu. La 2. Dar eu n-am murit, asta e bine. Eu, dar să jucăm în 2. Lela, Daci! Mama, ce mă interesează steaua. Lasă-o-n pace. Am murit. Băi, Hai la 2. întream la Hăgădori. Eu sunt la 4, hai la 4. Haide, frate. Pun o pauză cât mă lovez. Am revenit. Salutare! Și am revenit din BRB în host. Deci noi trebuie să luăm sabisi pe mișto, că dacă nu suntem morți. Acum, hai! Eu chesturile de jos, dar am lag, prea mare lag. What the fuck? Un diamond, vină după mine, fuga! Cazi jos! Am luat un golden apple. Unde ești? Aici s-a luat sabia, nu? Vino, fuga! Mergi drept și repede. Hai că O să fac sprintul. mai știu o sabie. Ia tu ce-ți. Unde ești? Aici. Ești în spatele meu? Nu, aici. Nu te văd. Aici, frate. Păi vino. Știu o sabie beton și armură beton. Mai bine aruncam ender pe... N-am ender părleu. Da. N-am ender. Moară. Nu pot, am la... Pasta Wars. Dar eu armura de aur. Ia tu armura de aur, eu iau armura de zare. Dă-mi fuga. Protecție 2. Vină după mine. Știu. Mare. Hai fuga că ia chestul, fugi. Că e epic fail chestul ăla. Epic chestul. Mă sună, nu, lasă-mă în pace, eu filmez și ăștia mă sună. Gata, l-am bătut tot, da? Ia la sabia. Da, nu e aici sabia, e mai încolo sabia. Aici sunt buți, Unde ești? Nu te văd. Aici. Dă și mie, frate, ai prea multă armură. Ia asta. Dă și mie ceva de diamond. Ia asta și asta. Pe bune, papuci. Lasă. Mai bine decât mine. Dar sabie, ai luat-o? Vino, că știu... Stai puțin. Ia și tu
jumate din ce am eu. Am și arc. Vino aici, vino lângă. Păi n-a venit, vedeți, de la urmă. Vine, băi, 1. Stai Omoară, să nu ai sabie. mănânc. N-am sabie, am vai de capul ei sabie. Ăsta are arcul enchant extrem. Ajută-mă! Eu singur la... Ai golden apple. Dar nu e enchantat. Nu contează. 5 secunde regenerare, nu glumești. Mai bine decât nimic. Am murit. Pun o pauză până când începem altă repriză. Gata. Am venit. Salutare lume, am revenit. Dar eu direct de aici cam la lag, nici mă pot mișca. Am luat niște bani de alea, sunt pe ăla. Unde sunteți? Ui, eu sunt în spatele Luciu. Și Sunt la pauză, băi. Joy, te văd. am mai chemat doi prieteni să... O să-l pui și AA Killer. Da, unde sunteți? Unde sunteți? Văd pe AA Killer, nu, da, pe AA Killer. Da, Cristi. Killer, în spate. Așa. Hai, veniți fuga, Eu nu hai. văd pe Iulie aici, eu îl văd pe acolo. Păi hai să plecăm că... Hai să... Vin. Dă mâna ei acolo? Care vat în mine. Da, e mor! Asta aruncă chestii în mine de alea. Bă, am murit. Au. O secundă. Care mă ajută și pe mine? Eu nu știu, eu fug. Știu că e unul în Mă spatele... omore. Știu unul și eu îl bat pe el. Da, nu pot. Iau un chest Eu încă n-am murit, sunt terorizat de un... de... Dacă terminați, intrați pe G4, frate. Fuck! Sunt mort. La limită, frate. Bă, dar eu am foarte mare lag. Eu n-am lag. Adică puțin am lag, n-am mult. Am puțin lag, n-am mult. Sunt foarte bun aici, sunt foarte bun, am de toate. Aici, ok, pâine, mâncare pe săturate. Am mâncare pe săturatele. Doar ce eu mai în viață. Da, cine mai e în viață? Nimeni. Deci toți ați murit numai... Fa! Cine a dat Haideți pe G4, repede. Hai la 4. Hai și tu, Gio. Dar eu n-am murit! Hai, de la 4 de jucători. Neața. Asta, lăsați și lăstăriți. Cum mai am multă viață? Dacă se uită cu pagina asta, mă înjură. Gata, am murit. Pe THG? Pe HG 5 sau 4? 4. Da, A început. haideți pe HG 5. Bă, dar mă fric, faci, mă cred că o să mă înjure. De ce? Că am zis, bună seara, sau nu mai știu, lăsați și lăstărițe. Cam atât a fost din episodul al doilea, partea 1. Nu, partea 2. Cumpărați Bye bye. Oh, cea mai proastă mapă am nimerit. Bye bye.